dar puteți să-mi dați sfat și eu să vă accept. O să-mi dau seama. Deci că nu mai spuneați numele meu. Voi accepta de nou pe altceva. Hai să începem. Că mă jucați eu apărat. Cred că 3 coduri, 4 coduri. Eu am să fac eu pe la Sunday. Au venit câteva chestii noi. Hai să vedem. Ce a făcut? Am făcut căciulăiță. Va trebui să îți face pestul ăsta. Mai face rost? Bun. Bă, ce tare o să fie. Tare. Să-mi explicați în comentarii. Habar n-am. Nu știu prea bine. Nu cu update-ul ăsta. Că eu n-am făcut. Avem și PES. Ok. O căsuță minunată care poate o voi cumpăra. Bă, cred că o să cumpăr de dragul episodului. Bă, ăsta niciodată. Bă, nu merită. Ăsta nu merită. Bă. Nu înțelegeam. Deci conțetul la ridichile astea. După aia. Paris? Ce-i ăsta? Headwear. Doa. Hai să-l cumpărăm caracterul ăsta. Că hai de ce nu? Oricum eu poate într-un episod ce-am fi pe codul 5. Dar parcă atâta doresc. Aș ofri de asta. Habar n-am ce. Ce era, dar ai acolo. Cred că arăta acolo free. Sper că oricum, deci am cumpărat ceva. Trebuie să bag zile. Cred că e. Eu cumpăr multe. Păi prăjituri. Păi era, să zic eu, ca să... Hai să cumpărăm și pe Rocivarul. Că de ce nu? Și poate putem pune tot ce vitesc, putem să-l cărărim. Stai să vedem. No, Star Drop. Icebox, poate să vedem. Hai să vedem. Da, 3 de asta cred că bag. Sau, încă unul. Și ultimul. Cred că am deschis de episodul. O start. Din asta. Ce e asta? Da, o să stâng. Din asta, cred. O cumpăr. Merită. Hai să o cumpărăm. Gata, măi. 30 bani. Avem sigur ceva, nu? Revenim după ce colectam prin și revenim. Hai să vedem ce ne pică bine. Da, tropul la ceva. Este cargo. Uite, erau plus. Era prea tare. Dar să fie și plus. Vă vreau să pe episodul următor faceți. Băi, există aptituri în joc, bă. Tare. Și voi CB, poate dacă vreți, ziceți în comentarii. Dacă vreți să jucați, dacă vreți să jucați cu mine, poate vă dau link, nu știu, câteodată mai mult, dar nu cred că dau link pe numele meu.
N-are nimic dacă nu vă dau. Voi veți înțelege că eu nu pot. Ok. Bun. Doar. Deja am făcut un puțin. Avem prima noastră sanie. Putem zbura cu ea? Ah! Mi-a luat seama. Bă, hai frumoasă. Hai să vedem ce ne mai e. Am un repar. Bă, 90, mai avem 91.000. Doamne, a fost de ieftină. Iarăși patinele. Bă, să ne luăm și un costumelet. Dați like și subscribe și abonați-vă. Bă, pe care îl luăm? Hai să luăm pe ăsta. What? Ok, mi-a dispărut banii. Ați văzut și voi? Bă, ce ciudat. Da, avea banii mai. S-au dus. Sau poate s-a părut mie. Cred că am înnebunit eu. Dar eu chiar mă distrez. Hai la cadouri. Ce e ăsta? E un brăduleț. Wow! Uite, mă pot uza?